Iată cum decurge o noapte singur în munți, iarnă. Sunt un geniu. Am pus perorata de la cord invers. Și acum trebuie să scot toate cuiele și să o rotesc, dar măcar nu mai trebuie să le leg. Yippee! Casă, dulce casă. What the... Ok, avem o mică problemă. Îngheață apa. E o sursă de apă, doar că e undeva la încă 400 de metri de elevație și nici măcar nu știu sigur de asta. Și încă o potențială sursă de apă în apropiere, care... Deci misiunea mea acum principală e să găsesc o sursă de apă. Iar după o să mă duc să iau lemne. What kind of water is this? I don't fucking know. Okay. Mi amore! Uite ce mesteacă frumos. Opa! Nu!